Slavă Ție, Doamne, slavă Ție! Să luăm aminte, zisa Domnul, ascultați pieta aceasta, a ieșit semănătorul să semene sămânța sa, să semăneze el o parte, a căzut lângă drum și a fost călcată în picioare și păsările cerului au uscat-o. Altă parte a căzut în loc de drum și dacă a răsărit, s-a uscat pentru că nu aveau mezeală. Altă parte a căzut în mijlocul spinilor și spinii crescând odată cu ea, au înăbușit-o. Iar altă parte a căzut în pământul bun și crescând, a făcut rod înfundit. După ce a spus aceasta, a strigat: cine are urechi de auzit să audă? Dar ucenicii lui l-au întrebat: ce înseamnă pieta aceasta? Atunci el a răspuns: vouă este dat să cunoașteți tainele Împărăției lui Dumnezeu, dar celorlalți pilde, pentru ca păsând să nu vadă și auzind să nu înțeleagă. Iar pieta aceasta înseamnă: sămânța este cuvântul lui Dumnezeu, iar cele de lângă drum, cei care aud cuvântul, dar vine diavolul și ia cuvântul din inima lor, ca nu cumva crezând să se mântuiască. Cele din loc de prost sunt aceia care, auzind cuvântul, îl primesc cu bucurie, dar aceștia nu au rădăcină și cred la o vreme, iar în vreme de ispită se leapădă. Cele căzute între spini, aceștia sunt cei care au cuvântul, dar umblând sub povara grijilor, a bogățiilor și a plăcerilor vieții acesteia, se înăbușă și nu rotesc de săvârșit. Iar cele de pe pământ bun, aceștia sunt cei care, cu inimă curată și bună, auzind cuvântul, îl păstrează, toată pot fi răbdare. După ce a spus acestea, a strigat: cine are urechi de auzit să audă. Slavă Ție, Doamne, slavă Ție! Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce din începutul creației Tale ai pus în ea înțelepciune, armonie și putere, Cel ce pe omul creat de Tine l-ai înzestrat cu suflet viu, cu libertate și conștiință de sine, cu virtutea de a alege între bine și rău, cu puterea de a Te cunoaște prin descoperire, dar și prin lumea Ta cea văzută și nevăzută. Cel ce ai sădit în el minte luminată și judecată limpede, Cel ce l-ai înarmat cu gând pătrunzător și dreaptă socotință, Tu, Cel ce l-ai podobit pe David cu darul cuvântului și pe Solomon cu harul înțelepciunii, Tu, Părinte Ceresc, al cărui Fiu Domnul nostru Iisus Hristos, la vârsta de 12 ani, îi pe învățații din templu cu învățătura sa cea mai presus de cuprindere, Tu, Doamne, Cel ce dintr-o înălțimea cerului Tău duhovnicesc, îi vezi acum pe tinerii aceștia în fața cărților deschise și în așteptarea dascărilor lor. Tu însuți, Dumnezeule, binecuvintează-le începutul anului școlar, întărește-le voința și luminează-le mintea spre dobândirea cunoștințelor celor folositoare și spre descoperirea adevărului Tău. Păzește-i pe cursele rătăcirilor pierzătoare de suflet, înaltă-i deasupra grijilor mărunte, dăruiește-le râvna învățăturii și cuprinderea cunoașterii. Înzestrează cu voința de a sluji biserica, patria și neamul prin comoara sufletului lor. Deprinde cu bucuria de a te rosti numele și de a spune nădejdea în ajutorul și în binecuvântarea Ta. Că Tu ești Dumnezeul nostru și Ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne, Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pre noi. Amin. Mesajul de binecuvântare la începutul anului școlar, cuprins în Episcopia
formarea pe care trebuie să o aibă și chiar atunci când va îmbătrâni, nu se va abate de la ea. Suntem sub binecuvântarea Domnului Dumnezeu la începutul anului școlar 2019-2020, în fața unui nou drum, prin tainele învățăturii, purtând în inimă și când sentimente de bucurie, speranță și dragoste pentru școala neamului românesc. Propozelul care începe să spune întâia oară în acest an școlar, cu toate clasele și pentru toți copiii, aduce cu sine tot ca un început pentru elevi, pentru părinți, pentru profesori, plin de vise și realizări. Școala din totdeauna împreună cu biserica a fost considerată un stâlp de bază la temelia culturii și civilizației noastre naționale, arătând că prin cunoaștere și perseverență se pot materializa cele mai nobile ideale. Începutul noului an școlar este un eveniment care se adresează nu doar elevilor, dascărilor și părinților, ci este momentul în care întreaga societate este chemată să participe la clădirea unui grup educativ solid. Cu toții suntem conștienți de rolul esențial pe care instituțiile de învățământ îl ocupă în viața tinerei generații, deoarece școala este cea care instrută copiilor și tinerilor cu o educație adecvată, sprijinită pe respect, cunoaștere, muncă și disciplină, valori perete care stau la baza unui viitor luminos al societății. De aceea, cadrele didactice, cu multă dăruire, eforturi și aplicație caută să modeleze ca olanul, nu doar intelecte și comportamente, dar mai ales oameni iubitori de învățătură. Este o mare bucurie atunci când elevii și elevele, împlinindu-și datoria formărilor intelectuale și morale, dovedesc prin aceasta prețuire multă pentru tot ceea ce se nădăjduiește și se așteaptă de la ei, atât din partea profesorilor, învățătorilor și educatorilor, cât și din partea părinților, care investesc în munca atâtelor sacrificii și încredere. Procesul educativ nu poate fi separat de natura spirituală și culturală, deoarece tot ce este bun și frumos în istoria noastră milenară izvorăște din sentimentul religios național, astfel că Biserica Străbună a dat naștere și creează pe mai departe cunoaștere, cultură și erudiție, contribuind prin numeroase de proiecte, programe și concursuri la o Românie educată. Educația românească este procesul didactic care își are originele în spiritul de necreat al înțelepciunii populare românești. Despre aceasta dăm mărturie nu doar istoria, dar și proverbele și secătorile românești autentice. Cunoscând această realitate, Biserica Ortodoxă Română, prin Sfântul Simeon, a declarat anul 2019 în cuprinsul Patriarhiei Române drept anul omagiar al sacrului românesc, al învățătorilor, preoților și primarilor gospodari, pentru a aduce prin aceasta cinstirea cuvenită personalităților de rândul educației, administrației și bisericii, care de-a lungul vremii au contribuit la formarea învățământului național românesc. Stimați invitați, distinși dascăli, iubiți elevi, dragi părinți, astăzi este prima zi din noul an școlar, al 14-lea an școlar pentru instituția noastră. Chiar dacă vacanța niciodată nu e suficientă, așteptăm cu nerăbdare una din cele mai frumoase sărbători ale toamnei, deschiderea anului școlar. Ieșim în noul an școlar 2019-2020, pe care ne-l dorim cu toți mai bun, cu multe realizări frumoase, cu credință și speranță. Ca la fiecare început de an școlar, dascălii școlii noastre vă întâmpină nu numai cu sălile de curs și manuale pregătite, dar și cu suflete deschise și cu urări de bine. Dragi elevi, vă adresez urări de succes tuturor elevilor noștri și un bun venit în școala noastră celor 104 prichidei din clasele pregătitoare și celor 144 de băboci din clasele a 9. Faptul că ne facem treaba așa cum trebuie este confirmat de rezultatele obținute la concursurile și olimpiadele școlare, precum și de procentele de promovabilitate foarte bune obținute la examenele naționale. 90% la evaluarea națională și 96% la examenul de bacalaureat. Sunt
Sunt ferm convins că și voi, elevi din clasele a 8-a și a 12-a, veți răspunde bine provocărilor și veți repeta reușita generației precedente. Dispuneți de condiții foarte bune de învățare, o bază materială permanent în înnoire, prin sprijinul administrației locale, un corp profesoral dedicat. Profitați la maxim, în sensul cel mai bun, de ceea ce aveți și dați înzecit comunității care vă ajută să vă formați pentru viitor. Fiți voi, dragi elevi, viitorii medici în noul spital de la Mioveni sau viitorii manageri sau ingineri de pe platformele Dacia sau ICN. Dragi părinți, suntem cetățeni într-un oraș european care se dezvoltă permanent din punct de vedere economic și administrativ, iar acel lucru se resimte și prin ușoara creștere a populației școlare la nivelul urbei noastre. Anul trecut, porneam în prima zi de școală cu 1386 de elevi înmatriculați, un record la momentul respectiv, iar anul acesta, din nou, recordul a fost doborât, 1434 de elevi înmatriculați în anul școlar 2019-2020. Cel mai mare număr înregistrat de la înființarea liceului. Vă mulțumim, dragi părinți, că ne acordați încrederea educării și formării copiilor dumneavoastră și vă asigurăm că școala noastră oferă nu numai un spațiu educativ sigur și prietenos, dar și climatul dezvoltării unui parteneriat real și corect între școală și familie. Fiți exigenți cu noi, dar drepți. Stimați colegi, vă mulțumesc pentru dăruirea voastră, pentru profesionalismul de care dați dovadă, an de an, și vă urez să fim sănătoși, puternici și răbdători. Elevi, părinți și profesori, vă doresc un an școlar cu bucurie, reușite, roade bogate și multă putere de muncă pentru a le vedea îndeplinindu-se. Dau cuvântul în continuare domnului primar Ioan Georgescu. Bună dimineața, domnul inspector, domnul director, dragi oaspeți, părinți și vicerevi. Astăzi este o zi frumoasă de toamnă pentru prima zi de școală a anului școlar 2019-2020. La nivelul orașului Mioveni, astăzi, în unitățile de învățământ sunt 5.184 de elevi. Câteva sute de elevi în clasa de 1 și clasa 1. Tuturor vreau să vă asigur și să vă asigur că Consiliul Local Mioveni investește în învățământ, în sănătate, în siguranță, dumneavoastră, acasă și la școală. Vreau să vă asigur că tot sprijinul și s-a observat în ultimele ani investiția de strategie în învățământ. Învățământul este viitorul nu numai al școlii, ci viitorul României. Vreau să vă asigur de cele mai bune condiții de învățământ, vreau să vă asigur de tot respectul meu. Vreau să mulțumesc cadrelor didactice pentru rezultatele din anul de învățământ 2018-2019, de asemenea conducerii liceului Ineza Mănescu, de asemenea părinților să le mulțumesc în primul rând că au grijă de copii, în al doilea rând pentru că vin către liceul Iulia Zanfilescu, indiferent că sunt din Mioveni sau din comunele din împrejurimi, și vreau să mulțumesc tuturor instituțiilor colaboratoare care împreună facem de așa natură viața mai bună la școală și acasă a dumneavoastră și a elevilor. La început de anul școlar vă urez să fiți sănătoși. Cadrul didactic este o rezultate și mai bună decât anul școlar anterior. Iar elevilor, bucuria de a începe anul școlar, cu toate că vacanța a fost mai scurtă de o săptămână, dar se compensează în timpul anului, în vacanțele de anul primăvară, și tuturor să fiți sănătoși, să aveți încredere în administrația publică locală, pentru că nu dorim împreună cu dumneavoastră un parteneriat public pentru performanță. Să fiți sănătoși și un an școlar mai bun. În momentul de felicitări pentru
echipa care o conduceți al 14-lea an în nou liceu Iulia Zandrescu din România. Mulțumesc pentru rezultate. Toate anul ăsta sunteți cu locul 6 în clasa față de locurile anterioare. Mulțumesc mult, să rămâne mare. Mulțumim mult, domnule primar. O să rog în continuare pe doamna deputat Simona Bucura Oprescu să adreseze câteva cuvinte la început de an școlar. Mulțumesc foarte mult, domnule director. Bună ziua, bine v-am găsit. Este o onoare și o bucurie pentru mine să fiu astăzi la Mioveni. Sper ca fiecare dintre dumneavoastră să împărtășiți această emoție pe care noi o avem astăzi. Ne aflăm la Iulia Zampirescu, unul dintre cele mai importante lăcașe de învățământ ale județului Argeș. Important nu numai prin numărul elevilor pe care îl are, fiindcă mărturisea mai devreme domnul director, aici avem un număr de 1450 de elevi, cel mai mare număr pe care o unitate de învățământ din județul Argeș o are. Dar pe lângă asta, cred că dacă cumva am încercat să facem un raport, o analiză între momentul în care s-a înființat această unitate de învățământ, numărul elevilor și mai ales rezultatele pe care elevii din această unitate de învățământ le au, am fi mândri că astăzi suntem la deschiderea anului școlar la Iulia Zampirescu, fiindcă da, dragi profesori, datorită dumneavoastră, dragi părinți și datorită dumneavoastră, dragi elevi, mai ales datorită dumneavoastră, la Iulia Zampirescu în acești ani s-a făcut performanță. Și împărtășesc și eu mândria dumneavoastră și vă felicit, fiindcă fiecare aveți un merit în performanța pe care liceul Iulia Zampirescu a făcut-o. Cred că sunteți de acord cu mine și nu numai cu mine, cu Nelson Mandela, care a spus: singura armă pe care o avem pentru a schimba lumea în bine, este educația. Dragilor, cel mai important capital, cea mai importantă bogăție, cea mai importantă resursă pe care o are o țară sunt oamenii ei. Dar și mai important pentru o țară este în ce investește. Iar cea mai importantă investiție este capitalul uman. Depinde de fiecare dintre noi. Să punem sămânța în micuții noștri, în micuții noștri mai mici sau mai mari, sămânța dragostei de țară, sămânța dragostei de biserică, sămânța dragostei de familie și sămânța dragostei de învățătură. Și dacă vom reuși să punem toate acestea, va trebui să mai înfruntăm un pericol, cel mai mare pe care îl avem de înfruntat, acela al depopulării României, fiindcă, din păcate, din cauza celor românilor noștri care și-au căutat condiții mai bune în afară și a faptului că sporul natural în România este din ce în ce mai scăzut, adică se nasc mai puțini copii decât românii care mor. Ei bine, dragilor, dacă vom reuși să îi readucem pe toți românii noștri afară și să avem în generațiile cele care urmează dorința de a avea mai mulți copii, astfel încât, cum spune Biblia, creșteți, vă mulțiți și stăpâniți pământul, iar acești copii să fie buni, educați și competitivi, România va câștiga partidul cu viitorul. Asta depinde de fiecare dintre noi. Ei bine, dragilor, am încredere în fiecare copil, părinte, bunic și dascăl de la Iulia Zampirescu, că și datorită dumneavoastră și administrației publice locale de la Mioveni, care creează condiții, vom crea și vom reuși să câștigăm pariul cu viitorul și fiecare dintre noi să investim în generațiile care urmează. Doamne ajută! Vă mulțumim mult, doamna deputat. În continuare, o să-i dau cuvântul domnului inspector Sorinel Fusea pentru a transmite un
Dumitru Tudosanu. Vă mulțumesc, domnule director, stimați invitați, stimați părinți, stimați colegi, dragi elevi. Emoțiile sunt foarte mari și de parte și de alta, pentru că fiecare început de an școlar vine cu noi și noi provocări, vine cu noi și noi emoții. Pentru dumneavoastră, școala Iulia Janfirescu reprezintă locul în care copiii dumneavoastră își vor desfășura activitatea în număr destul de mare de ani, poate chiar până la finalul vieții de elev, urmând ca după aceea să-și găsească drumul spre deceniul învățământului universitar. Să știți că dacă Mioveniul are o populație școlară așa de numeroasă, dacă copiii dumneavoastră învață într-o școală așa de frumoasă, așa de primitoare, nu putem spune că la nivelul întregului județ lucrurile stau la fel de bine. Bucurați-vă deci că acești copii minunați, care astăzi unii încep viața de elev, alții o continuă, iar alții deja se află în ultimul an al vieții de elev, vă doresc în numele Inspectorului Școlar General și în numele meu personal, ca profesor al acestui liceu și ca inspector școlar general adjunct, multă sănătate, putere de muncă, să fiți aproape de copiii dumneavoastră, să-i sprijiniți cu tot ce vă stă în putință, iar lor mă doresc să aibă succes, să aibă un an școlar fără niciun fel de evenimente și cu rezultate deosebite. Vă mulțumesc! Mulțumim mult, domnule inspector. În continuare, mesajul Poliției Naționale va fi transmis de domnul subinspector Iacob de la Poliția Națională Mioveni. Dragi elevi, stimați părinți și profesori, onorată asistență! A devenit deja o tradiție ca noi polițiștii să vă fim alături în această zi specială. Trăim împreună cu voi emoția unui nou început și anul acesta, mai mult ca în alți ani, venim în fața dumneavoastră pentru a vă asigura că adevărații profesioniști ai Poliției Române vă sunt alături și au ca prioritate siguranța dumneavoastră. Cel mai mulți dintre noi suntem părinți și știm că un copil, indiferent de vârstă, are nevoie de atenție, de îndrumare și de protecție. Credem că o colaborare permanentă între polițiști, cadre didactice și părinți va asigura premisele unui parteneriat eficient care să conducă la prevenirea incidentelor ce ar putea perturba liniștea comunității în care trăim. Ne dorim ca împreună, prin dezvoltarea unui simț al comunității în jurul școlii, să oferim copiilor noștri un an școlar încununat de performanțe în siguranță. Acest lucru va presupune ordine în sistem, coordonare între autoritățile centrale și locale, planuri concrete și foarte multă responsabilitate. Nu este ușor, dar este o misiune pe care ne o asumăm și în care credem. Este datoria noastră să vă fim alături, să vă sprijin și să contribuim la asigurarea unui climat optim de care fiecare copil are nevoie pentru o dezvoltare armonioasă. Vă mulțumesc! În primul rând, cu multă emoție, pentru că toți am fost copii, am fost elevi. Ca și primar, emoția și mai mare. Astăzi, 5284 de copii încep anul școlar. Consiliul Local, primăria, primarul, în ultima perioadă, în ultima săptămână, am trăit la intensitate pregătirea unităților de învățământ, inclusiv a creșelor și a grădinițelor pentru deschidere, pentru că
la Mioveni, începând cu întâi, turând motoarele cele două platforme industriale, noi începem mai devreme și la grădiniță și la creșă cămin program prelungit. Sper să fie și mai bine decât anul trecut. Întotdeauna este loc de mai bine. Ne străduim, investim, inclusiv în buna funcționare, inclusiv în mobilier, în siguranța copilului acasă pe stradă, prin firme de pază, prin poliție locală, prin sisteme video. Aș vrea să mulțumesc și consiliilor de părinți de la toate unitățile de învățământ din Mioveni, care am bună colaborare și chiar în ultimii ani de zile au intrat pe un făgaș, să zic, foarte bun de ajutor pentru conducerea unităților de învățământ, care de multe ori aduc și plus valoare. Aș vrea să știu ce mesaj aveți pentru aceștia. Pentru toți copiii, știu că vacanța este mai scurtă, dar vor câștiga în timpul anului școlar, că va fi o săptămână mai multă vacanță, să fie bucuroși, încep anul școlar, cadrelor didactice să facă performanță mai mare decât anul trecut. La conducerile unităților de învățământ, Consiliul de Administrație și Consiliul de Părinților, le urez să fie o armonie, o ambianță și o conlucrare în folosul copiilor din unitățile de învățământ, în interesul școlii, și au un sprijin în Consiliul Local, care este reprezentat prin membrii în consiliile de administrație, de către consilieri locali, și în primarul orașului. Suntem aproape de școală, investim în școală, așa cum am spus-o mereu. Cele 3 priorități ale mele în acest mandat este învățământul, sănătatea și siguranța pe stradă și acasă. M-am întors la liceul pe care în urmă cu 14 ani l-am deschis ca director, după aceea am funcționat ca profesor, iar anul acesta vin ca reprezentant al Inspectoratului Școlar Județean Argeș, în calitate de inspector școlar general adjunct. Ca de fiecare dată, emoțiile mă copleșesc, este și normal, a fost practic pentru ani de zile casa mea, pot să spun lucrul acesta, și sunt foarte mândru de faptul că în fiecare an văd printre părinții care își aduc copiii la școală foști elevi de-ai noștri, ceea ce înseamnă că lucrurile aici stau bine, stau foarte bine. Este o unitate reprezentativă pentru învățământul argeșean și an de an am văzut că rezultatele sunt din ce în ce mai bune. Asta nu face decât să fim mândri și să felicităm pe de o parte corpul cadrelor didactice care funcționează în acest liceu și pe de altă parte părinții care își îndrumă copiii și sunt alături de ei, și este și firesc să dorească rezultate foarte bune, ceea ce în mare parte se și întâmplă. Aș vrea să știu ce mesaj aveți acum la începutul noului an școlar. Mesajul meu se adresează în primul rând părinților, să fie alături de copiilor, să fie atenți la ceea ce fac copiilor, să-i sprijine întotdeauna, chiar dacă nu mereu rezultatele sunt cele așteptate, dar cu multă muncă, cu străduință, sunt convins că fiecare poate să depășească aceste bariere, iar la final, când se va trage o linie, să constate că nu în zadar au făcut aceste eforturi și, bineînțeles, copiilor, în primul rând, au devenit oameni. Să știți că, într-adevăr, la Liceul Teoretic Iulia Zamfirescu, în fiecare an ne mândrim cu acest lucru, vin din ce în ce mai mulți elevi. Față de anul trecut avem un surplus de 50 de elevi. Părinții au dorit să învețe la Iulia Zamfirescu, beneficiem într-adevăr de un oraș în plină dezvoltare economică. Poate acest număr va crește anul viitor, având în vedere că sunt agenți economici foarte puternici pe raza orașului Mioveni și mai ales că avem și un spital nou recent dat în folosință. Aș vrea să știu acum, la începutul noului an școlar, ce mesaj aveți pentru elevii dumneavoastră? Același mesaj pe care l-am transmis și în gândurile mele de început de an școlar, să folosească la maxim resursele de care dispunem. Suntem o școală pe care
spun așa, mulți o invidiază pentru că avem condiții excelente, un corp profesional deosebit, o bază materială permanent în înnoire prin sprijinul administrației locale și acest lucru face să fim din ce în ce mai solicitați pe piața ofertei educaționale la nivelul județului Argeș. Avem rezultate deosebite, am transmis mesajul în mod deosebit elevilor de clasa 8-a și clasa 12-a care vor susține anul acesta examenele naționale să depășească performanțele elevilor din acest an. Am avut 96% promovabilitate la examenul de bacalaureat, un lucru pe care sperăm să-l depășim în anul școlar următor. Să învețe, să avem la nivelul orașului Mioveni mare nevoie de specialiști, atât de medici la noul spital, cât și de ingineri, manageri pe platformele industriale din zonă.